Bună și bine ai venit pe canalul meu Afirmații Pozitive. Astăzi vom învăța de la maestru spiritual Sadhguru cum să meditezi. Acesta este considerat unul dintre cei 50 cei mai influenți oameni din India. Haideți să vedem ce spune acesta despre meditație. Meditația este o împuternicire fenomenală care îți permite să faci absolut tot ceea ce trebuie în lumea 3D și totuși să rămâi neatins de procesele și activitățile pe care trebuie să le desfășurăm în această lume, în această viață. Probabil al doilea cel mai repetat cuvânt din ultima vreme, în afară de coronavirus, este meditație. Brusc, oameni care nu au meditat în viața lor, care nu au luat măcar în considerare această posibilitate, vorbesc acum despre meditație, despre nevoia și dorința de a medita. Haideți să examinăm meditația. Ce este? Înainte de toate, ce înseamnă cuvântul meditație? Cuvântul meditație în engleză, meditation, nu înseamnă cu adevărat ceva, în sensul că nu exprimă nimic specific. Poți sta cu ochii închiși și face o grămadă de lucruri. Poți face yapa, tapa, dharana, dhyana, samadhi, shunya, samyama sau să fi devenit expert în arta de a dormi în diferite posturi verticale. Așa că, în limba engleză, cuvântul meditație nu specifică nimic. În general, presupunem, sau oamenii presupun în general, că meditația înseamnă dhyana. Indiferent de numele pe care îl poartă, reprezintă același lucru. Deci, ce este această dimensiune pe care încercăm să o descriem sub numele de meditație? Un lucru fundamental pe care trebuie să-l înțelegi este faptul că nu poți face o meditație, pentru că meditația este o calitate. O calitate este o consecință a unui anumit proces. Poți iniția un proces, poți conduce un proces, dar nu poți conduce o calitate. Calitatea este doar o consecință. Este ca și cum îți dorești flori în grădină. Nu stai acolo și faci meditația florilor. Dacă vrei flori în grădină, nu trebuie să te gândești la flori, ci la pământ, îngrășământ, apă, lumina soarelui. Dacă efectuați acest proces al acestor ingrediente, în mod corespunzător, florile și fructele sunt o consecință. Dar azi lumea a devenit atât de orientată pe obiective, pentru că sunt atât de focalizați pe obiective, nu sunt interesați de pământ, neinteresați de îngrășăminte și de toate celelalte lucruri, dar vor fructe și flori. Dacă vrei flori, fără pământ, îngrășăminte, apă și lumină, va trebui să te mulțumești cu florile de plastic. Florile de plastic sunt minunate pentru cei care se axează pe utilitate. Vă servește în atât de multe moduri și vine cu 5 ani garanție. Dacă ții flori în casă, flori naturale, trebuie să le verifici de mai multe ori pe zi, să vezi dacă le merge bine sau nu. Dar dacă ții flori de plastic acasă, au garanție 5 ani, spre deosebire de viața ta. Dacă ești în viața ta, ai atât de multe de făcut. Așa că, în concluzie, dimensiunea și procesul la care vă referiți numindu-l meditație este foarte orientat spre viață. Și atunci când zic orientat spre viață, astăzi, în mare măsură, sunteți orientați spre partea materială sau cel mult orientați spre minte, poate orientați spre partea emoțională sau spre corpul fizic, care este material. În mare parte, viața a devenit așa. Dacă cineva zice viața mea, ar trebui să înțelegi că vorbesc despre viața lor, vorbesc despre condițiile economice din țară sau din lume, despre mașina lor sau poate despre câinele lor, câteodată despre soțul sau soția lor. Ar putea fi orice, dar singurul lucru care este cu adevărat viață este ceea ce este trepidant în tine însuți. Asta este viața. Restul aranjamentelor pe care le-ai făcut, în speranța că aceste aranjamente ne vor permite să ne îmbunătățim viața, fie că este vorba despre educație, carieră, relații, căsătorie, copii, bogăție, toate aceste lucruri pe care le urmărim sunt doar în speranța că ne vor spori viața. După cum știți, majoritatea oamenilor, în loc să-și sporească viața, se încurcă în mare parte în aceste accesorii. Accesoriile au devenit mai mari decât procesul vieții. Eu cred că, într-un mod crud, virusul pune accent pe viață.
Ajungi să înțelegi brusc că ai ajuns să trăiești în casa ta scumpă ca într-o închisoare. Așa că, acum, în mod firesc, o grămadă de oameni întreabă peste tot în lume cum să mediteze, ce ar trebui să facă. Așa cum am menționat, nu poți medita, dar poți deveni meditativ, pentru că este o calitate. Dacă o persoană își cultivă corpul, mintea, emoția și energia la un anumit nivel de maturitate, vei fi meditativ în mod natural 24 de ore pe zi. Meditația nu-ți impune că dacă ești meditativ să-ți închizi ochii și să fii limitat la un singur loc. Meditația este o împuternicire fenomenală de a face orice este nevoie în lume, orice, dar în același timp să rămâi neatins de procesul activităților pe care trebuie să le desfășori în lume. Această împuternicire, sau, ca să fim mai preciși, fără această împuternicire, omul este olog, întrucât, dacă toate lucrurile la care te gândești, pe care le simți, pe care le înțelegi în lumea asta, au așa mare influență asupra ta, în mod firesc vei ezita să faci ceea ce este nevoie. În mod firesc vei evita să faci lucrurile care trebuie făcute. În mod natural, veți dori să păstrați viața la o scară limitată, pentru că activitatea, gândul, emoția, implicarea cu viața poate provoca o cantitate enormă de suferință. Odată ce există teama de suferință, la nivel conștient sau inconștient, îți vei limita scopul și posibilitățile vieții. Meditația, dacă ar fi să o descriem într-un mod foarte simplist, dacă stai aici, corpul tău este aici, mintea ta este acolo, iar cine ești este mai departe de aceste două dimensiuni ale corpului fizic și ale acumulărilor mentale. Dacă reușiți să puneți un spațiu între aceste acumulări de corp și minte, reușiți să puneți capăt suferinței. Aceasta este meditativitatea. Isha Kriya este un proces deosebit de simplu, dar o unealtă puternică. Următoarele ingrediente, respirația, gândurile și conștientizarea, dacă le folosești în combinația corespunzătoare, abilitatea de a-ți folosi mintea și corpul este atât de mult îmbunătățită încât arăți aproape ca un supraom pentru alte persoane. Dar te asigur că totul este uman. Nu este vorba despre a fi superom, ci despre a realiza că a fi uman este super. Continuăm acum cu Isha Kriya, un proces spiritual de practicat în fiecare zi. Instrucțiuni. Așează-te într-o postură cu picioarele încrucișate și spatele drept, dar confortabil. Dacă simți nevoia, folosește un spătar, dar nu cu o tetieră. Practicarea Kriyei, cu fața spre est, îți oferă extra beneficii. Țineți mâinile pe coapse, ținând palmele cu fața în sus. Ai fața ușor ridicată față de normal, cu ochii închiși și păstrează-ți o focalizare ușoară pe zona dintre sprâncene. Această meditație va avea 3 etape. Etapa 1. Inspiră și expiră ușor. Cu fiecare inspirație, spuneți în minte: nu sunt corpul meu. Inspirația ar trebui să dureze pe toată durata acestui gând. Cu fiecare expirație, spuneți în minte: eu nu sunt nici măcar mintea mea. Expirația ar trebui să dureze atât cât durează și gândul. Repetă asta timp de 7-8 minute. Etapa a doua. Rostește sunetul A de 7 ori cu gura deschisă larg, expirând pe deplin cu fiecare rostire. Fii atent la faptul că sunetul ar trebui să vină de imediat de sub buric. Nu trebuie să-l rostești foarte tare, dar suficient de tare cât să simți vibrația sunetului. Etapa a treia. Stai 5-6 minute cu fața ridicată ușor în sus și păstrează un focus moderat pe zona dintre sprâncene. Timpul total al acestui exercițiu este între 12 și 18 minute. Poți sta mai mult dacă dorești. Când îți propui să faci Isha Kriya, nu da atenție activității minții sau creierului. Orice s-ar întâmpla în corpul sau mintea ta, ignoră și stai pur și simplu în postură. Nu face o pauză între cele 3 etape, întrucât va disturba reorganizarea energiilor care au loc în timpul acestei practici. Kriya îți va aduce beneficii maxime dacă o practici de fiecare dată pentru cel puțin 12 minute.
Practică-o de 2 ori pe zi timp de 48 de zile, care sunt considerate drept un ciclu sau o mandală plină, întreagă, sau o dată pe zi timp de 90 de zile. Oricine poate practica această cria și se poate bucura de beneficiile sale. Urmează pur și simplu instrucțiunile fără să faci nicio schimbare. Aceasta este o cria simplă, dar foarte puternică. Kriya Yoga pune accentul pe relația dintre respirație și minte. Controlul respirației înseamnă controlul minții. Sadhguru spune că kriya înseamnă acțiune internă. Atunci când faci o acțiune internă, aceasta nu implică corpul și nici mintea, pentru că atât corpul cât și mintea îți sunt exterioare. Atunci când reușești să faci acțiuni folosindu-ți energia, aceasta este kriya. Atunci când faci acțiuni exterioare, faci ceea ce se numește karma. Dacă faci acțiuni interioare, numim asta kriya. Beneficiile acestei practici. Practicarea Isha Kriya calmează mintea și corpul, reduce stresul, anxietatea și depresia, energizează corpul și îmbunătățește sănătatea. Astfel, îți poți reaminti oricând în timpul zilei: eu nu sunt corpul meu, nu sunt nici măcar mintea mea. Este ideal să folosești vocea din video ca sprijin atunci când faceți kriya. Așadar, voi face un video special în care să practicăm împreună meditația ghidată Isha Kriya cu cele 3 etape ale sale. Vă mulțumesc și nu uitați să mă răsplătiți cu un like. Vă iubesc!